Da, într-adevăr, n-ai văzut greșit, conduc din nou un Renault Arcana. Renault Arcana a mai fost de vreo 3 ori pe acest canal până acum, dar pe mine nu mă deranjează pentru că este o mașină care îmi place și caut cât mai multe motive să conduc un Arcana. Bașca acum am două motive. Primul este că mașina aceasta acum a primit un facelift, a primit NBI-ul, New Brand Identity, cu sigla nouă și un facelift micuț atât la interior cât și la exterior. Și în același timp, Arcana acum, de fapt experimentul pe care am vrut să-l fac cu acest Arcana este să am această motorizare 1.6 hibrid de 145 cai putere și să văd nu cât de puțin poate consuma, ci cât de mult poate consuma numai pus în sport. Pentru că brandingul Renault s-a schimbat, nu mai poți folosi acum ca nivel de echipare RS sau RS Line, cum aveam înainte pe Arcana pre-facelift. Acum totul este alpin când vine vorba de sportivitate în sânul familiei Renault și pentru că totul este alpin și Arcana trebuia să primească la rândul ei un nivel de echipare alpin sau esprit alpin. Avem așa ceva, asta conduc eu astăzi, un nivel de echipare esprit alpin. Francezii mizează pe acest brand alpin pentru că mașina lor din hipercar cu care aleargă la anduranță se numește Alpin, ați ghicit. Echipa lor de Formula 1 și mașina cu care ei participă la Formula 1 se numește Alpin, astfel că totul e alpin. Nu mai sunt chestii RS la Renault, nu mai e nimic Renault Sport, acum totul este alpin. De aceea și mașina aceasta, după cum vă spuneam, are acest nivel de echipare esprit alpin. Renault Arcana este un succes de vânzări. În numai 3 ani, francezii au vândut în lumea întreagă circa 160.000 de exemplare. Gândiți-vă, în 3 ani. Și vorbim doar de modelele numite Renault Arcana, nu cum e și în Coreea, un subbrand care produce o mașină care arată identic, dar nu se numește Renault Arcana. Nu, vorbim strict mașini care se numesc Renault Arcana cu acest branding. Circa 160.000, mai exact 163.000 de unități, dacă vreți să știți. Este un model de succes și a fost un model de succes și în România. Din păcate, România nu a avut alocări de unități atât de mari pe cât și-ar fi dorit. Știu sigur, din celelalte clipuri pe care le-am pus cu această mașină, că există oameni care și-au cumpărat mașina aceasta, care au stat la rând pentru ea, care au plătit avans, care au făcut toate cele numai ca să pună mâna pe această mașină. Și de ce nu ar face-o? Pentru că marele truc pe care l-a reușit Renault cu Arcana este următorul. Mașina aceasta pornește în România de la 26.000 de euro și poate să ajungă undeva până la 32-33.000 de euro. Având în vedere aceste prețuri, când te uiți așa de afară, ai zice că asta e o mașină de 35-40.000 cel puțin. Ăsta e marele truc pe care l-au reușit francezii cu Arcana. Este o mașină care, cel puțin din exterior, dar nu numai, pare a fi o mașină mai scumpă decât e de fapt. Ce mai înseamnă premium în zilele noastre atunci când din exterior mașina arată ca și cum ar face parte din segment premium? Și vă zic exact care a fost ideea românului de rând. La banii ăștia ce pot să-mi iau? Un X2, X3, diesel, ceva de genul ăsta, cheluț așa, nu cu prea multe chestii pe el, până la urmă e motor diesel. Ok, Renault la aceiași bani, deși nu are o siglă premium, îmi oferă o mașină care arată cel puțin la fel de bine, dacă nu chiar mai bine decât un X2, X3. În același timp îmi oferă un sistem de propulsie hibrid care, ok, 0-100 se întâmplă în 10,8 secunde, nu e mare brânză din punct de vedere al performanței pe accelerație, dar este un sistem de propulsie hibrid la care plătești taxe mai mici. În același timp, în oraș, acolo unde ai nevoie să accelerezi mai tare, mașina aceasta, pentru că este un sistem de propulsie hibrid, îți dă inițial acea accelerație puternică specifică unui sistem hibrid care inițial intră cu partea electrică și abia apoi cu partea termică. Și atunci oamenii s-au gândit, stai puțin, n-am nevoie de X2-ul ăsta, pot foarte bine să iau mașina aceasta. Arcana a fost un succes de vânzări pentru că a oferit oamenilor această alegere. Poți să nu ai o siglă premium, într-adevăr este o siglă Renault, nu este o siglă a unui brand premium, dar asta nu înseamnă că mașina nu-ți oferă anumite dotări premium. Acest facelift pe nivelul de echipare esprit alpin pe care îl avem noi îți oferă câteva elemente de design mai speciale. Așa, de exemplu, grila este acum cu mici romburi, așa că nu ai doar noua siglă Renault, sigla Nouvelle Vague, care e foarte simplă, așa, minimalistă, chrome închis, dark chrome zic ei în engleză. Nu ai doar această siglă, ci ai pe lângă siglă, pe grilă și multe romburi, așa, care evident te duc cu gândul la Renault. E interesant că pe aici, pe acolo au ales să schimbe câteva lucruri. În spate, de exemplu, ai un, ei zic
eșapament dublu cromat. Nu e eșapamentul dublu, pentru că eșapamentul nici măcar nu ajunge atât de mult în spate acolo. Mașina are pur și simplu două scobituri pe bara spate, în stânga și în dreapta, care arată ca și cum ar fi două evacuări. Nu sunt doar Renault de vină pentru acest păcat, sunt mulți din industria auto care, și nu doar din acest segment, și în segment de premium, sunt mulți care pur și simplu desenează evacuările duble. Sunt niște trucuri ca mașina să pară premium. Și ghiciți ce? Mașina pare premium, dovadă, vinde foarte, foarte mult. Culoarea aceasta, alb metalizat, se numește White Universe, costă 500 de euro cu TVA inclus și, deși eu nu sunt mare fan al mașinilor albe, ăsta este un alb foarte atrăgător. Bine, se și combină foarte frumos cu elementele negre sau dark chrome, cum zic ei, sau negru lucios de la exteriorul mașinii, astfel că în această echipare, cu această culoare, așa cum o prezintă francezii în, să zic așa, mapele lor de presă, Arkana Esprit Alpine arată foarte bine și mai că îi spune că dacă ar avea o siglă, o altă siglă, ar putea fi ceva din segmentul premium. Într-adevăr, Arkana începe să-și arate puțin vârsta la interior, mai ales dacă o compari cu frații ei care au primit acum niște update-uri importante. Mă refer aici la noul Scenic, la noul Austral, la viitorul Rafale, la Renault 5. Toate acestea au sistemul nou de infotainment, instrumentarul nou, acelea care sunt așa unite, două ecrane foarte mari unite. Și aici ai instrumentar digital în fața ta și aici ai o tabletă pe mijloc, doar că nu sunt acestea noi, ultimul răcnet de la Renault. Noul sistem de care vă spun de la Renault este foarte tare, cel care e pe Scenic și pe Austral, e cu tableta aceea foarte mare, care are un sistem de operare bazat pe Android Automotive, prin urmare ai hărți Google, se mișcă foarte bine. Nici acest sistem nu se mișcă neapărat rău, dar arată ca și cum ar avea o vârstă. Și în continuare, iată și aici să folosesc hărți Google. Vedeți că apare aici un G micuț și dacă noi căutăm ceva, căutăm practic utilizând Google Maps. Mașina aceasta are cameră 360, volan încălzit, scaune încălzite, scaunele care și ele au branding alpin pe ele și sunt foarte interesante, te țin foarte bine din lateral, pentru mine asta contează foarte mult, să te țină bine din lateral și fac asta. Au și Alcantara așa pe mijloc, arată foarte mișto scaunele și se simte, din nou, revenim la chestia cu premium sau nu premium. În continuare, pentru că aceste scaune par foarte interesante și te susțin și au aceste materiale premium, stai și te gândești, stai puțin, dar asta nu e o mașină premium, dar are aceste lucruri. Mașina are camere 360 care se activează printr-o simplă apăsare a acestui buton. Nu sunt cele mai strălucite camere, din nou, dacă stăm și comparăm cu noile sisteme Renault, dar și prețul reflectă acest lucru, nu-i așa? Pentru că, de exemplu, Renault Rafale, viitorul SUV coupe al francezilor, cu siguranță va avea noile tehnologii și cu siguranță va fi mai scump. Evident, e și o altă clasă de mașină, nu e segment C, cum este Arkana, dar va fi mai scump pentru că va avea și tehnologia nouă și va avea și dimensiunile un pic mai potente și alte propulsoare, acolo va fi altă treabă. Dar pentru banii pe care îi dai, Arkana îți oferă un statut social sau o percepție a statutului social mai mare decât banii pe care tu îi dai pe mașină. O chestie tare pe care o are mașina aceasta este cruise control adaptiv cu stop and go. Am făcut un clip întreg cu Arkana, axându-mă pe această idee, pe această tehnologie. Practic, atunci când ești în trafic, apeși pe două butoane, mașina păstrează o viteză, pleacă de pe loc atunci când pleacă traficul din fața ta, frânează când frânează mașina din fața ta, astfel că, din nou, când stai în trafic din acela în care înaintezi 10 metri în 20 de minute, e super rentabil să ai acest sistem, nu-ți bați capul. Atenție, acest sistem e disponibil pe mașina noastră pe nivelul cel mai înalt de echipare și, din câte știu, doar pe acest nivel cel mai înalt de echipare e disponibil acest sistem, în rest nu-l poți avea. Dimensiunile mașinii nu s-au schimbat, în continuare 480 de litri, spațiu de stocare în portbagaj sau 375 dacă ai și roata de rezervă, care se pune sub podeaua falsă a mașinii. Dar dacă nu ai versiunea hibrid, cum avem noi, și ți-ai mild hybridul, care e și un pic mai fâșneț, 0-109 secunde, nu 10,8 ca aceasta, e și mai ușoară, e
într-adevăr, dacă îți place să conduci, mild hybrid-ul e foarte tare. Ai cutia aceea, dublu ambreiaj, EDC-ul, în sfârșit. Și acolo obții și mai mult spațiu în portbagaj pentru că nu mai ai o baterie voluminoasă, cum e aceasta a sistemului hibrid, care să ocupe spațiu acolo, să-ți ia un pic de spațiu din portbagaj. Acolo mi se pare că ai undeva la 512 sau 513 litri spațiu de stocare. Deci, din punctul meu de vedere, dacă nu e atât de important consumul pentru tine, mergi pe varianta aceea, pe mild hybrid, o să-ți placă foarte mult. Mașina are o dinamică foarte tare, pentru că e și un pic mai ușoară. Țin minte cât de uimit am fost de mașina aceasta când am fost la lansare. Eram în Bulgaria și conduceam pe niște drumuri din acestea destul de sinuoase pe acolo, pe la bulgari, și eram la telefon cu un alt coleg din presă care era în fața mea tot cu o Arcana și nu ne vreau să credem că puteam să alergăm puțin cu mașinile astea, pentru că pe vremea aceea erau RS Line-uri, nu exista brandingul Alpine, dar și nici măcar nu era mild hybrid propulsorul 1.3 pe vremea aceea, dar pentru că mașina era ușoară și pentru că suspensia e foarte bine gândită, cumva împrumutată de la niște modele Renault care au avut un ADN sportiv, mă refer aici la niște RS-uri, da? De acolo e luată suspensia. Normal că mașina aceasta pe viraje stă super bine. Când ai mașina cu acest propulsor, cu full hybrid, e un pic de masă în plus. Nu pot să zic că e ceva deranjant, dar dacă le conduci una lângă alta, vei simți o mică diferență, cum că aceasta este un pic mai grea. Dar în continuare stă foarte bine pe viraje Arcana, cu adevărat o experiență sportivă când vine vorba de așa ceva. 145 de cai putere, motorul 1.6, știm cu toții, este același 1.6 pe care Renault l-a împrumutat de la Nissan acum ceva vreme. I-a adăugat un motor electric, o baterie de 12 kWh și așa s-a obținut acest propulsor hibrid, full hybrid de 145 cai putere. Până acum dezvolta 140, acum 145 datorită unor optimizări. Acest motor este cuplat cutiei multimodale și de ea am mai auzit până acum. Cutia multimodală e cutia specifică a celor de la Renault, care nu este nici CVT, nici DCT, nici nimic altceva. Este pur și simplu propria lor cutie, care își face foarte bine treaba, mai ales când ești în oraș. Ce e special la această cutie este că în ea, în cutie, există un motor electric care face mariajul între viteza cutiei și viteza motorului, astfel că schimburile de viteză se fac imperceptibil și când ai nevoie să accelerezi, se face și asta fără cea mai mică problemă. Există 4 trepte pentru motorul termic și 2 pentru motorul electric și acestea se combină, se fac tot felul de combinații între ele și așa se obține puterea optimă. Eu acum din nou vă spuneam, experimentul pentru acest test a fost să conduc cât mai mult în modul sport. Și dacă vei conduce cât mai mult în modul sport, mașina va ține bateria cât mai mult încărcată, pentru că ține motorul tot timpul pornit, astfel că nu consumi atât de multă baterie, dar consumi mai mult carburant pentru a avea toată performanța la îndemână, toți cei 145 cai putere. Acestea fiind zise, consumul, da? Hai să vă zic așa, când conduci mașina în modul normal, pentru că ai aici moduri de condus, da? Ai mod MySense. În modul normal, când o conduci, nu știu, să zicem că ai un consum de 6% în oraș, da? Vorbim de mediu urban. Dacă o conduci cum am condus-o eu, mai mult în modul sport, motorul termic stă mai mult pornit, motorul electric ajută mai mult pentru a da performanță, nu pentru a reduce consumul de carburant. În acest caz, eu acum am indicat 7.3, dar hai să zicem că 7.5, 8, nu știu, cât vrei, habar n-am, poate nu conduci la fel de intuitiv cum conduc eu, poate că n-am accelerat eu prea tare în ultima vreme, dar acum eu am 7.3 indicat în bord, da? Ăsta e cel mai nasol consum pe care îl poți obține în această mașină când profiți de ea, când accelerezi, când mergi mai tare, când mergi în modul sport. Și credeți-mă că atunci când accelerezi din nou, deși când auzi 10,8 secunde 0-100, într-adevăr nu e foarte rapid, dar la viteză de oraș mașina este foarte fâșneață, pentru că instant cuplul electric îl ai disponibil. Ce să mai zici? E bine, cam acesta a fost clipul meu despre consumul, cel mai rău consum pe care îl poți avea în Arcana. Mașina aceasta a primit acum un facelift. În continuare mi se pare o propunere foarte bună pentru această clasă, dacă vrei să ieși un pic în evidență. Dacă poți să mai aștepți puțin și ai și niște bani un pic mai mulți, Rafalul o să fie... abia aștept să conduc Rafalul. Gândiți-vă așa, sistem de propulsie plug-in hybrid, 300 de cai putere, tracțiune integrală și direcție integrală. Cum o să fie Rafalul ăla? Hai de mine, abia aștept. Dar da, o să fie mai scump.
Până atunci, Arcana cred că ne servește exact cum ne așteptăm. Spuneți-mi și voi, pentru că știu că sunt printre voi oameni care au această mașină, au Arcana și le place mașina asta sau nu le place. Sau spuneți-mi ce părere aveți, cum v-a tratat până acum Arcana. Scrieți-mi în comentarii, sunt foarte curios să aflu de la voi ce consum reușiți voi. Din nou, în ce mă rog caz eu, hai să zic 7.5, cu sport, cu tot, cu... Rămâneți pe eBlog Auto, la revedere! Autovid.ro a lansat o nouă platformă pentru cumpărarea de mașini noi de la importatori și dealeri oficiali. Mecanismul e simplu și la îndemână. Practic ceri oferta de pe telefon și ești sunat în cel mai scurt timp pentru programarea unui test drive la reprezentanță.